Așa, apa! Și-a dus dragele înăuntru, și-a dus dragele înăuntru. Avea dragele și s-a... Ai, dacă n-a dragele înăuntru, ai nu de care treci acum de sus acolo, că e... Acum atât spai, vezi, avea dragele la el, deci îl amerițăm, de putem să-l luăm... Deja face fair roll pe Ce FRP? Ai... Îți dau și o reclamație pentru FRP. Bărbosul, ai văzut, da? Ai dragi aici, deci n-ai vrut să verifici pentru că asta neordine așa. Ai dragi, n-ați dau de abuzul, uite zice BI-ul. A venit BI-ul și a văzut. Bă, cum ai, cum ai, știi că, știi că am filmat totul, cum ai dus în feră înapoi, nu? Că s-a lăsat dragele înăuntru. Perfect. Ok. Da. Da, știi, pe chiar e bărbosul și bărbosul a văzut. Da. Stai că așa și mai. Bă, ce șmecher! Am filmat și eu să vezi ce-ți fac!